with the ferry directed to Lerici and Cinque Terre. We are in the very middle of the Poets Gulf, Golfo dello Poeta, in La Spezia. In this Gulf we had famous poets like Byron, Shelley. They spent here a lot of time for their vacations, and not only. And so the La Spezia Gulf is named after Poets Gulf. This gulf has a U shape, so we can say La Spezia is in the middle, Portovenere is at the very end of the gulf, the east part, the west part, sorry, and on the other end there is Lerici. So Lerici, La Spezia in the middle, and Portovenere at the end. So La Spezia was just a small village since 2 centuries ago, because the Savoia family, which was the royal family of Italy, decided to place here the big naval base of La Spezia. So now we're gonna drive all around the naval base of La Spezia. We have just 2 military bases so important in Italy. One is here. You can see the entrance at our left-hand hand. The other one is in Taranto. Taranto is the very south of Italy. Dacă vă uitați pe hartă, e chiar acolo. De unde vine și Tarantela, că tot veni vorba. Acolo vine numele de azi. Știți de Tarantela? Da, dar nu știam că vine de acolo. So here we have always the military base at our left hand and the historical center at our right. Actually, we can see that La Spezia is a quite flat area. So the reason is that La Spezia was built in the ancient mouth of the river Magra. The Magra River nowadays exits a bit on the east toward Tuscany, but thousands of years ago the mouth was here and then it was deviated, and now we have this giant flat area, which is quite unusual for Liguria region, because our region is a series of mountains on the sea, normally. Liguria se caracterizează prin prezența munților, a unor înguste câmpii litorale și a mării, așa cum am văzut și la Genova. Iar aici este, vedeți că e o bază militară uriașă și are destul de veche. Deci, când încă se mai practica această arhitectură cu turnuri, deci are vreo 200 So the houses that we see at our right were built together with the naval base, starting from the 19th century, and they hosted all the families of the people that worked at the naval base. Avem această bază.
Here we have some of the military people just training at our right. We are going on around the military base so we can spot the warships at our left-hand side. And at our right, we can see the military hospital. Aici un șantier naval militar. În interior, navele sunt militare, le-am și văzut de pe croazieră. Se văd astea care sunt gri, evident. Se și vede o rată. La Spezia, cum spunea și ea, este una dintre cele două mari baze militare navale din Italia, pe Taranto. And here at our right, the big stadium of the La Spezia Calcio. Stadionul de fotbal din La Spezia, este puțin în spatele nostru. Acum vedeți So we are at the end of the city of La Spezia. Așadar, practic, acum ieșim din orașul La Spezia. On the other side of the hills in front of us, there are the Cinque Terre. So to reach Cinque Terre, you have to go up and cross these mountains that now are at our right. We are taking instead the coastal road, so we go down and we are going to drive along the coast to reach Portovenere at the end of the promontory. Care se găsește chiar la capătul golfului, unde este promontoriul care delimitează golful acesta în formă de U. Adică, practic, mergem spre nord. Stânga noastră e vest. Adică mare. Sunt două mări aici, Marea Ligurică și mai la sud Marea Tireniană. Asta e Marea Ligurie. Bine, ele fac parte tot din Marea Mediterană, dar sunt părți ale Mării Mediterane, cum e și Adriatică sau Marea Egee. Vedeți că scrie 11 km până la Portovenere. Cu toate acestea, cu toate că distanța e mică, ne ia timp până trecem prin oraș și traficul de pe drumul ăsta o să ne încetinească. Da. Dar e o priveliște foarte frumoasă pe stânga. Cei care beneficiază acum de o priveliște minunată sunt avantajați, dar când ne întoarcem și ceilalți vor beneficia, pentru că sigur ne întoarcem pe același drum. So we are taking the Napoleonic road because this road was built at the beginning of the 19th century on a Napoleonic project, and we're still driving around the military base. Acest drum, pe stânga avem tot baza militară, care, după cum vedeți, este uriașă. Și aici, în dreapta, văd că e o jardinieră, nu știu ce, în dreapta, care vindea și cerami. De-a lungul pasei sunt multe astfel de locuri. Și asta până în nord, până în față. Și chiar și în Franța, pe coasta de astăzi, găsim multe locuri unde se vând plante. So this area was chosen by its royal family at the time because this is a very deep gulf and this is the area in Italy which is most protected. Dintre cele mai protejate golfuri din Italia. Acesta e motivul pentru care familia de Savoia, care domnea în Piemont, a decis să fondeze aici portul La Spezia, ape adânci și port protejat. Tocmai bun pentru navele cu pescaj mare, de lucru. Și nu numai, că și portul. The gulf is surrounded by hills and around these hills și în jurul acestor dealuri we can find many quarries, and we're going to see also in Portovenere the main rock which is hid here is called Portoro, and is a rock that is known since Roman times. Roca care se extrage de aici e cunoscută din vremurile
Probabil că e un calc, altceva n-are ce să fie, dar o să vedem imediat. O să o întreb, dacă aș fi fost în față, aș fi întrebat. So we're gonna cross a series of little bays Acum o să traversăm that form the deep Gulf of La Spezia. And still we have the military base at our left hand. Tot pe stânga e baza militară. Și scrie libertatea accesul, accesul interzis. Mi-e teamă că vorbesc în față și nu se aud în spate, de-aia vă întreabă, ok. Oh, e ok. This area is called Marola, and we have here at our left the gate called Marola. Poarta Marola este în stânga. So before Portovenere, we're gonna meet a series of hamlets built on the O să sea. întâlnim multe cătune clădite la mare, zice, mă rog, spre mare, adică sate mai mici. So we start going a bit up here so you can appreciate a bit of view also De aici of începe the Gulf priveliștea in a frumoasă. few minutes. Câteva minute, la stânga, bineînțeles. Și o să străbatem câteva sate aflate la mare, mici sate aflate la mare, care sunt tipice. Vedeți? Și acum, iată, avem priveliștea. And here we can see Vedem navele the militare. U shape of the poet's Gulf. Și acum se poate remarca forma de U a Golfului La Spezia. La stânga. So in the middle we can see there are a series of dams that protected the Gulf. Vedem o serie de munți care protejează natural golful, promontorii. And it's very famous because also of the mussels farming. We're gonna see better in Portovenere, but already here we can spot kind of little sticks in the water, even close to the dam. They are mussels farming, and the mussels of Portovenere and La Spezia are very Se întâlnește famous și la all around the Portovenere, time. undeva în apropiere de țară. Dacă am înțeles bine. But from here we can see all the ports. So the warships are just below us. Then you can see the touristic area, the cruise terminal, and after the cruise terminal you